Cine sunt vestitorii primăverii? Hai să vedem. Cine revine primăvara la noi după lunile de iarnă? Da, v-ați gândit bine. Păsările călătoare. Hai să le cunoaștem. Mierla. O cunoașteți din parc. De fapt îl știți pe el, pe mascul. Pentru că tinerii și femelele, adică fetele mierlă, migrează în regiunile mai calde toamna și se întorc de vreme mai exact în această perioadă. Măcăleandrul, această pasăre cântătoare mică, se întoarce la noi când plantele deja au crescut și își poate găsi cu ușurință adăpost și hrană. Urmează grangurul, stârcul, sturzul și graurul, care, mai ales primăvara, are un colorit foarte frumos și își construiește cuibul în forma unei pungi care atârnă în copaci. Semn că primăvara s-a stabilit în mod definitiv, ne spune ciocârlia, barza, rândunica și privighetoarea. Ar mai fi și cucul. Pe acela îl știți după cântec. El cântă toată primăvara strigându-și numele. Ar mai fi câteva păsări, vestitori ai primăverii. Vă las pe voi să le căutați și să îmi povestiți data viitoare, când ne vom revedea. Trecem la plante. Primele care înfloresc la începutul primăverii sunt, ghioceii, lalelele, magnoliile, lăcrămioarele, zambilele, stânjenei și narcisele. Primăvara se numește și anotimpul renașterii și, printre vestitorii primăverii, se numără și fluturii. Primii fluturi de zi apar în martie. O primă categorie sunt speciile care iernează ca adulți. Și odată ce ziua crește, iar zilele sunt mai însorite, aceste insecte ies din hibernare și devin din nou active. Și din această categorie fac parte fluturele amiral, fluturele mantie de doliu, fluturele ochi de păun de zi și fluturele de urzici. O a doua categorie este reprezentată de speciile care iernează ca larve sau pupe, iar adulții apar primăvara. Din această categorie fac parte micul fluture de foc al măcrișului și da, acesta este un adevărat indicator al primăverii, pentru că iernează ca o midă matură, iar fluturii apar în martie-aprilie în funcție de latitudine și de evoluția locală a climei. Tot la final de martie și început de aprilie putem vedea fluturile auroră. La final de martie, început de aprilie, ne-am putea întâlni și cu fluturele căpos al nalbei. Din aprilie încep deja să apară mai multe specii, unele comune, precum albilița rapiței, iar în ultima parte a lunii aprilie încep să apară și mai multe specii de fluturi de zi. Acum că am terminat cu vestitorii primăverii, vă doresc spor la treabă.